dați-vă la o parte că vă dau daună totală. Cum să Ua, nu? bar de aici. Șeful, ce-i cu asta? Mă las să o imobilizez cu schema 452? Lasă-mă că oricum n-are șanse de scăpare. Măi, Miți, te-ai pus cu cei mai răi câini din țară. Noi suntem maidanezii de care ți-a zis maică ta să te ferești, cum zicea și cântecul. Sunt un maidanez, eu rupule, să nu mă poți stresa. Aoleu, după ce că sunteți fricoși ca niște găini la vaccin, mai și cântați? Ce vorbești, mă? Te bag când vrei tu la orice oră.